Cum ne dăm seama ce vârstă are o găină? Creșterea găinilor ouătoare ține cont de câteva cicluri de producție, iar când păsările ating o anumită vârstă, atunci productivitatea lor scade. De aceea este important să știi când o găină este prea bătrână pentru a mai face ouă. Producția de ouă a unei găini este influențată și de vârsta ei. Determinarea vârstei la găini este esențială pentru a putea planifica reînnoirea efectivului de păsări. Se recomandă să nu țineți o găină ouătoare peste vârsta de 2-3 ani, întrucât după acest prag de vârstă, producția de ouă este în declin. Dacă alegi să cumperi găini adulte, atunci trebuie să știi cum îți dai seama dacă ai de-a face cu o găinușă la începutul perioadei de ouat sau cu o găină bătrână care doar va face supa bună. Cea mai bună perioadă pentru a cumpăra găini este primăvara. Vârsta pe care ar trebui să o aibă o găină ouătoare la achiziție se recomandă să fie de 4-6 luni. În acest caz, vârsta fragedă a găinii, hrana în perioada primăvară-vară și condițiile bune de adăpost vor oferi crescătorului un profit maxim. Crescătorii cu experiență cunosc o mulțime de metode pentru a determina vârsta aproximativă a unei găini ouătoare după aspectul său. Cu toate acestea, chiar și cele mai fiabile metode pentru a stabili vârsta unei găini sunt aproximative și au o marjă de eroare de aproximativ 1-6 luni. Din acest motiv, crescătorul trebuie să se familiarizeze cu cât mai multe metode pentru a distinge găinile ouătoare bătrâne de cele tinere. Nu uita să dai un like mare acestui video, să-mi scrii în comentarii de unde mă urmărești, să distribui acest video în social media. Pentru toate astea îți mulțumesc! Cum ne dăm seama ce vârstă are o găină este o întrebare pe care și-o pun crescătorii care cumpără păsări adulte, dar și care au efective mai mari și doresc să înlocuiască găinile care încep să aibă o producție mai mică de ouă. O serie de criterii te ajută să-ți dai seama ce vârstă are o găină. Se poate urmări comportamentul ei, productivitatea și calitatea ouălelor. De asemenea, unele aspecte fizice utrădează o vârstă a unei găini. Riscul de a cumpăra păsări mai bătrâne scade atunci când reînnoiești efectivul în primăvară. Pentru a face acest lucru, este necesar să se efectueze o filtrare a grupului în toamnă, lăsând indivizi cu cele mai bune caracteristici de productivitate pentru iarnă, iar primăvara se aduc păsări tinere. Achiziționarea unor păsări crescute în fermele specializate poate reduce semnificativ riscul de a cumpăra găini mai în vârstă. Fiind vorba despre un furnizor sigur, crescătorul poate să fie sigur că vârsta păsărilor nu depășește 1-2 ani. Fermele de păsări țin evidența efectivului, iar dacă sunt îndoieli, se pot cere informații suplimentare de la furnizor. Un avantaj este când cumperi găini de la o fermă este siguranța că păsările au fost vaccinate. Cea mai ieftină metodă prin care poți să-ți întinerești efectivul de păsări de curte este să le obții pe cont propriu, prin incubarea ouălor și creșterea puilor. Vei avea însă nevoie și de găini care manifestă un instinct matern dezvoltat pentru creșterea puilor. Cum îți dai seama ce vârstă are o găină după aspectul și comportamentul ei? Vârsta unei găini poate fi determinată și după aspectul și comportamentul ei. Iată la ce să te uiți atunci când cumperi o găină pentru ouat și vrei ca ea să fie cât mai tânără. Vârsta găinii după aspectul ciocului. Fermierii cu experiență pot stabili dacă o găină are sub 1 an prin modul în care arată ciocul acesteia. La păsările tinere, ciocul este puternic și ușor curbat, cu o suprafață netedă și o nuanță de galben aprins. În schimb, găinile mai în vârstă prezintă colorații diverse ale ciocului, cu posibile nuanțe de gri. Ciocul poate prezenta rugozitate și chiar crăpături detectate pe suprafața sa. Vârsta unei găini după aspectul picioarelor.
Determinarea vârstei găinii ouătoare după culoarea picioarelor e similară cu cea a ciocului, deoarece la exemplarele tinere, membrele au o culoare galbenă pronunțată, care se estompează în timp și capătă tonuri de gri. În timp, există o pierdere parțială a pigmentării pe pielea labelor la pui și apariția excrescențelor, umflăturilor și crăpăturilor pe suprafața membrelor inferioare. O atenție deosebită trebuie acordată solzilor, care pe suprafața membrelor găinilor mature sunt mari și pot să nu se potrivească strâns între ei. Ghearele nu ar trebui să fie prea mari deoarece acest lucru indică o activitate scăzută a găinilor, boala sau bătrânețea acestora. Poți identifica o găină tânără prin ghearele mici, cu o suprafață netedă. Vârsta unei găini după aspectul crestei și lobilor. Poți distinge o găină tânără ouătoare de alți indivizi prin pigmentarea puternică a lobilor urechilor și a crestei. Creasta este, de regulă, de dimensiuni mari și adesea atârnă într-o parte. O trăsătură distinctivă suplimentară care face posibilă identificarea unui specimen tânăr este o temperatură mai ridicată a acestor părți ale corpului deoarece avem aici o circulație mai bună a sângelui, care se deteriorează în timp. Acest lucru se datorează prezenței în organism a unei cantități mari de pigment care pătează ambele părți ale corpului și coaja de ou a găinilor tinere. Odată cu îmbătrânirea și productivitatea redusă, culoarea începe să se estompeze. Vârsta unei găini după aspectul abdomenului. O modalitate aproape sigură pentru a determina vârsta unei găini este prin palparea abdomenului. La găinile mai în vârstă, la sondare, stomacul are o suprafață dură la atingere, acest lucru fiind cauzat de creșterea cantității de grăsime sub piele care se acumulează pe măsură ce pasărea îmbătrânește. Vârsta unei găini după aspectul penajului. Găinile tinere au un penaj neted, viu colorat, între pene și sub aripi existând puf moale la atingere și o textură delicată. Prezența penelor rupte, ciufulite și proeminente este un semn al indivizilor bătrâni și bolnavi. Găinile tinere au vene mici, albastre și nuanțe de piele roz. În timp, pielea se usucă, devine palidă și mai aspră. Vârsta unei găini după aspectul ochilor. Un semn suplimentar care îți permite să determini capacitatea productivă a unei găini este o examinare a ochilor. La găinile ouătoare tinere, ochii au o formă convexă, o culoare clară și luciu, lipsind pelicula tulbure și formațiunile de tip spumos. Vârsta unei găini după comportamentul păsării. O găină tânără cu productivitate ridicată este mult mai activă, aflându-se în permanență în mișcare în căutarea hranei, se plimbă mult timp și de multe ori sapă în așternut și în pământ. Vârsta unei găini după perioada de năpârlire. În funcție de ciclurile fiziologice care au loc în organism, schimbarea penelor primare are loc înainte de împlinirea vârstei de 6 luni și de începutul ouatului activ. Determinarea vârstei unei găini după producția de ouă. Determinarea vârstei unei găini se poate face și după producția de ouă și calitatea acestora. Frecvența ouatului. Frecvența ouatului poate trăda vârsta unei găini, de aceea producția trebuie monitorizată. Operațiunea trebuie efectuată dimineața, timp de 1-2 săptămâni. La găinile ouătoare bune, producția de un ou pe săptămână indică faptul că acestea au o vârstă de 5-6 luni. Pe măsură ce vârsta păsării crește, începe o perioadă de intrare în stadiul de ouare activă. La 6-7 luni, găina aduce aproximativ 3 ouă pe săptămână. Indicatorii de productivitate maximă, care sunt de 5-6 ouă pe săptămână, sunt tipici pentru perioada de vârstă care durează de la 8-9 la 11-12 luni. Calitatea ouălor. Un semn auxiliar care te ajută să determini momentul apariției unei găini este faptul că, după normalizarea sistemului reproducător,
Aceasta produce ouă cu o coajă puternică și groasă. În același timp, experții notează că, în ciuda greutății reduse a ouălelor, aproximativ 45 grame, care deosebește puicuțele de găinile bătrâne, valoarea nutritivă a unor astfel de produse este de multe ori mai mare în comparație cu ouăle făcute de păsările adulte. Aspectul gălbenușului. Evaluarea dimensiunii, culorii și consistenței gălbenușului din ouăle depuse oferă, de asemenea, informații despre vârsta găinii. Cu toate acestea, atunci când se evaluează indicatorii de calitate ai ouălelor, este necesar să se acorde atenție dietei păsărilor deoarece producătorii pot adăuga substanțe care sporesc pigmentarea ouălelor pe care le aduce. Ouăle obținute de la indivizi tineri se pot distinge prin dimensiunea mare a gălbenușului, culoarea bogată și consistența deasă. Nu uita să dai un like mare acestui video, să-mi scrii în comentarii de unde mă urmărești, să distribui acest video în social media. Pentru toate astea îți mulțumesc și te aștept și la următorul videoclip.